Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face chiftele din conopidă, bineînțeles de post vegane și mai dietetice, care nu sunt prăjite în ulei și nu conțin ulei. Uleiul este opțional, se pot unge la sfârșit cu puțin ulei de măsline presat la rece sau cu un alt ulei, preferabil nerafinat pentru că este mai sănătos. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie mai multe și apoi altele. Și bineînțeles le voi aminti și acum în acest video. Am folosit pentru această rețetă 350 de grame de conopidă. Puteți folosi până la 500 de grame de conopidă. Eu am dat-o pe răzătoare, bineînțeles am spălat-o foarte bine și am dat-o pe răzătoare. Am adăugat peste ea o bucată de praz, echivalentul unei cepe medii, și o ceapă de mărime medie sau o ceapă mare puteți adăuga, tăiată mărunt. Usturoi, la fel, puneți după gust, 2-3 căței sau o căpățână, dacă vă place. Eu adaug mai mult pentru că îmi place mult usturoiul. Am adăugat și 2-3 linguri de fulgi de drojdie nutrițională, a nu se confunda cu drojdia obișnuită. 70-80 de grame de făină de năut am adăugat eu, dar puteți adăuga o altă făină la alegere. Și am adăugat și sare și condimente. Puteți adăuga o lingură de condiment pentru chiftele. O să vă las sus în dreapta și în descriere o rețetă de condiment pentru chiftele făcut în casă. Adăugați sare vegeta fără monoglutamat, la fel o să vă las în dreapta 2 rețete de vegeta făcută în casă. Și la urmă am adăugat și 3 felii de pâine mai veche, pe care am hidratat-o în apă, deci am pus-o în apă. Apoi am stors-o foarte bine de apă, am lăsat-o puțin să se înmoaie, am stors-o de apă, am rupt-o mărunt și am adăugat-o în această compoziție și am amestecat foarte bine cu mâna, pentru ca toate ingredientele să fie foarte bine omogenizate. Gustați de sare, de condimente, dacă vă place. Așa trebuie să arate compoziția, trebuie să se poată lega. Apoi am pregătit o tavă din aceasta mare de aragaz, am pregătit-o cu hârtie de copt și am început să formez chiftele. Formați chiftele de mărimea și de forma pe care o doriți. Eu le-am făcut de data aceasta tot așa mai lunguiețe. Nu le faceți foarte subțiri pentru că se vor usca foarte mult în cuptor, dar nici foarte groase. Așa cum v-am spus, forma și mărimea o alegeți fiecare. Înainte de a forma aceste chiftele, vom preîncălzi cuptorul la 180 de grade Celsius. Eu am un cuptor electric pe care l-am preîncălzit sus și jos. Și când vom termina de format aceste chiftele, mie mi-au rezultat 20 de bucăți. Le-am introdus în cuptorul preîncălzit, le-am lăsat pentru 20-25 de minute pe o parte până când s-au rumenit, așa cum se vede, iar apoi le-am întors pe partea cealaltă și le-am mai lăsat la fel pentru 20 de minute, 15-20 de minute, acum depinde de cuptor. Când se rumenesc, așa cum se vede, le scoatem din cuptor, le lăsăm să se răcească, la fel 15-20 de minute, iar apoi le putem unge opțional cu puțin ulei.
Am folosit 2-3 linguri de ulei din acesta de măsline presat la rece pentru această rețetă. Dar uleiul este opțional. Apoi putem să servim aceste chiftele cu orice ne place. Se pot servi alături de un piure, alături de un pilaf sau chiar cu legumele noastre preferate la micul dejun. La prânz sau la cină sunt delicioase. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu, o apreciere și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!